Probabil printre cele mai complicate lucruri este să evaluăm și să selectăm companiile în care urmează să investim. Dacă ne uităm pe platforma brokerului XTB, la orice companie o să ne ofere pe lângă informațiile de bază și factori cheie despre companie. Am creat playlistul Evaluarea companiilor și voi face câte un episod explicativ pentru fiecare termen pe care e nevoie să îl știm. Materialul de astăzi este despre Return on Invested Capital, adică rata de rentabilitate a capitalului investit când vorbim de companii pe bursă. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Aș vrea să vă cunosc mai bine. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Aveți un portofoliu de acțiuni sau ETF-uri? Cum preferați să investiți? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. ROIC, adică Return on Invested Capital, este o metrică financiară utilizată pentru a evalua eficiența unei companii în alocarea capitalului către investiții profitabile. Oferă o perspectivă asupra modului în care o companie utilizează capitalul său pentru a genera profit. Cu alte cuvinte, ROIC ne arată cât de mulți bani câștigă o companie pentru fiecare leu investit în afacerea sa. Compararea ROIC al unei companii cu costul mediu ponderat al capitalului arată măsura în care capitalul investit este utilizat eficient. Se crede că o companie creează valoare dacă ROIC-ul său depășește costul mediu ponderat al capitalului, WACC. Din fericire, ROIC-ul este deja calculat de broker și alte site-uri financiare. Formula de calcul a ROIC este profitul operațional net după impozite, NOPAT, supra capitalului investit, unde NOPAT, prescurtare de la Net Operating Profit After Tax, reprezintă profitul net din operațiuni după impozitare. Capitalul investit include capitalul propriu și datoria pe termen lung. Haideți să vedem cum interpretăm ROIC. Un ROIC mai mare indică faptul că o companie este mai eficientă în utilizarea capitalului său total pentru a genera profituri. Este util pentru a evalua performanța generală a unei companii, indiferent de structura sa de capital. Avantajele ar fi că oferă o imagine mai completă a rentabilității, deoarece ia în considerare atât capitalul propriu cât și datoria. Ca dezavantaj, este mai complex de calculat și necesită mai multe date financiare. Haideți să vedem cum se calculează ROIC la compania target. Calculul ROIC începe cu venitul din exploatare și apoi adaugă alt venit net pentru a obține EBIT. Dobânda de leasing operațional este adăugată înapoi și impozitele pe venit sunt scăzute pentru a obține profit net operațional după impozitare, NOPAT. Capitalul investit al target include capitalul propriu al acționarilor, datoria pe termen lung și datorii de leasing operațional. Firma target scade numerarul și echivalentele de numerar din suma acelor cifre pentru a obține capitalul investit și raportează o rentabilitate după impozitarea capitalului investit de 16,1%, ceea ce reprezintă o îmbunătățire față de 12,6% din anul precedent. ROIC este un indicator important pentru investitori, deoarece îi poate ajuta să compare performanța diferitelor companii din aceeași industrie. O companie cu un ROIC mai mare poate fi o investiție mai atractivă decât o companie cu un ROIC mai mic, deoarece este mai probabil ca să genereze profituri în viitor. ROIC poate fi de asemenea utilizat pentru a evalua performanța managementului unei companii. Un management performant ar trebui să fie capabil să crească ROIC-ul companiei în timp. Să presupunem că compania X are un NOPAT de $500.000 și un capital investit de $2 milioane. Calculăm ROIC astfel: 500.000 împărțit la 2 milioane egal cu 0,25. În acest caz, ROIC-ul companiei este 25%. Acest lucru arată că utilizează eficient capitalul pentru a genera profit. Să luăm acum aceleași companii din episodul despre ROE, Apple și Microsoft, și să le comparăm din punct de vedere al rentabilității capitalului investit.
Comparând ROIC pentru Apple și Microsoft Corporation, observăm că Apple a avut un ROIC mai mare în ultimii ani, indicând o utilizare mai eficientă a capitalului investit pentru a genera profituri. În anul fiscal 2023, Apple a avut un ROIC de 32,55%, în timp ce Microsoft a avut un ROIC de 25,74%. Acest lucru sugerează că compania Apple a fost mai eficientă în utilizarea capitalului său investit comparativ cu Microsoft în acea perioadă. ROIC este un instrument esențial pentru a evalua performanța companiilor de pe bursă, dar investitorii ar trebui să ia în considerare ROIC alături și de alți factori atunci când iau decizii de investiții. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am înființat un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit pentru idei și discuții. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți link-ul în descrierea materialului. Voi continua să postez 2 analize și un material educativ în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici materialul și vă rog să trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou într-unul dintre playlisturi. Dacă doriți, puteți să vă înscrieți în baza de date pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere sau puteți scana acest cod QR care apare pe ecran. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre ce este randamentul dividendelor și cum putem compara companiile pe care dorim să le adăugăm în portofoliu.